Bună tuturor, să vorbim deschis. Subiectul de azi este un cât se poate de actual. Parcă toată lumea este mereu obosită și nimic nu prea ajută în încercarea de a ne recupera energia. Deși ar fi exagerat și fals să spun că aceasta este realitatea pentru toți oamenii de pe pământ, este însă cât se poate de real și alarmant numărul de persoane care se confruntă cu această problemă. Eu sunt una dintre ele, chiar dacă azi mai puțin decât ieri. De-a lungul anilor, am aflat cum anumite comportamente pot avea un impact direct asupra calității somnului meu și al numărului de ore dormite. Am făcut schimbări și pot să spun că rezultatele obținute în timp, în ce privește somnul de care am parte, sunt mai mult decât suficiente pentru a nu dori să mă întorc la acele comportamente. Și totuși, în vreme ce nivelul de energie a fost crescut datorită îmbunătățirii calității și cantității somnului, problema oboselii nu a dispărut complet. Mai cu seamă, a început să se facă resimțită în feluri diferite. Ca și o paranteză, este normal să obosim, deoarece acesta este felul în care organismul ne transmite că avem nevoie de o pauză pentru odihnă. Problemele încep însă să apară atunci când avem o stare continuă de oboseală. Nu am cifre care să spună negru pe alb de la ce număr de zile în sus este considerată o formă continuă de oboseală. Am însă experiența personală pe acest subiect și cred că un bun început pentru a înțelege cât de afectați suntem este introspecția. Dacă nu ai probleme de sănătate, te-ai observat pentru o perioadă considerabilă de timp și ai văzut în mod repetat că te trezești deja obosită sau obosit, ori că nu prea ai energie pentru a face ceea ce îți dorești sau poate ai văzut la tine un grad mare de iritabilitate, lipsă de răbdare și o stare generală de n-am chef de nimic, este posibil să ai de-a face cu simptome rezultate dintr-o stare de oboseală continuă. Mai departe, aș vrea să vorbesc despre câțiva factori care contribuie la această problemă și despre câteva lucruri care pe mine m-au ajutat enorm în încercarea de a mă odihni. Evident, sunt o mulțime de cauze și posibilități de a face mai bine, însă eu vreau să aduc în atenție doar 3 dintre acestea. Înainte de a începe, vreau să vă încurajez să discutați cu un specialist dacă suspectați că aveți probleme din pricina oboselii. În vreme ce dorința mea este de a ajuta prin răspândirea de informații, nu încurajez autodiagnosticarea și experimentarea pe propria persoană, indiferent de ce anume poate să fie înțeles printre rânduri. Ok. Acum că această clarificare a fost făcută, aș vrea să încep să vorbesc despre 3 lucruri care sporesc oboseala și ce anume putem face diferit și mai bine pentru noi și cei din jurul nostru direct afectați de starea noastră. Primul este conținutul digital. Poate ați avut o zi dificilă la muncă și odată ajunși acasă, decideți să vă relaxați pe canapea cu Netflix sau și mai rău, să scrollați toată seara pe conturile de socializare. Ei bine, acestea două nu sunt activități odihnitoare. Poate în anumite circunstanțe, ele pot să fie relaxante, numai că nu atunci când suntem deja obosiți. În astfel de momente este mai productiv să căutăm și prioritizăm activități ușoare care să permită gândurilor să vină și să plece. Poate o plimbare, 20 de minute de colorat sau pictat pe numere, gătitul unei gustări rapide sau un duș mai lung. O altă posibilă alternativă, cea spre care eu tind cel mai des, este introspecția.
Uneori scriu, alteori pur și simplu mă gândesc și atât. Important este să luăm o pauză de la lucrurile foarte încărcate de stimuli și să lăsăm timp liber de procesare al informațiilor adunate deja de la toți stimulii cu care am intrat în contact deja în acea zi. Mai departe, cauza cu numărul 2 este alimentația nepotrivită. Probabil v-ați săturat să auziți cum că este important ce anume și cât anume mâncăm din vari motive, printre care și în legătură cu oboseala și odihna. Onest vorbind, și eu m-am săturat, dar este necesar să fie spus de câte ori se poate și e nevoie până când suficienți oameni o să se implice și o să facă ceva concret pentru a genera o schimbare reală pe acest plan. Până atunci, fiecare dintre noi poate să contribuie având grijă de sine. Acest lucru ar putea lua forma evitării pe cât posibil a mâncării ultraprocesate și limitarea cantității de zahăr și mâncare fast food consumată. Personal, nu cred că eliminarea lor completă este necesară. Cu moderație, ele pot să facă parte din dieta noastră. Evident, sunt și excepții, cu atât mai mult când există probleme de sănătate. Sub nicio formă, nu cred că este o alegere bună să cădem în extreme atunci când vine vorba de alimentație și să urmăm altceva decât indicațiile unui specialist sau doctor pe care l-am consultat. Și cauza cu numărul 3, ultima pe lista mea de astăzi, este lipsa mișcării. Într-o perioadă în care foarte mulți oameni sunt din ce în ce mai puțin activi, nu este de mirare că suntem tot mai des lipsiți de energie. Poate să pară tocmai contraintuitiv atunci când suntem obosiți, însă este demonstrat științific că mișcarea fizică îmbunătățește nivelul de energie. Aceasta stimulează circulația sângelui și oxigenarea țesuturilor, ceea ce ajută organismul să producă și utilizeze mai eficient energia atunci când activitatea fizică este regulată. De asemenea, în timpul mișcării sunt eliberate mai multe substanțe chimice care îmbunătățesc starea de spirit și reduc senzația de oboseală. Toate acestea sună bine, dar este mult mai comod și ușor să alegem canapeaua după masa de seară sau după o zi aglomerată. Mai ales că, cel mai probabil, hainele ar trebui schimbate pentru a putea ieși din casă și activitatea în sine poate să se simtă ca și încă o sarcină pe lista celor pe care trebuie să le facem. Și totuși, există opțiuni pentru oricine dorește să le caute. Poate niște întinderi, ori o plimbare de 10 minute prin casă. Un astfel de obicei, care îți pune corpul în mișcare, este mai mult decât nimic și poate să contribuie la reducerea oboselii, mai ales a celei psihice. Acestea fiind spuse, vreau să subliniez că ceea ce mi-ar place să rămână cu voi este că uneori problema nu este evidentă, deoarece ea este rezultatul unui cumul de factori. Însă soluții există și nu este neapărat să facem toate schimbările odată. Pas cu pas, putem să facem mai bine. Iar dacă vă întrebați de ce am ales să vorbesc tocmai despre acest subiect, parte a răspunsului este faptul că la începutul anului am făcut niște legături datorită informației dintr-un episod de podcast. Pe scurt, am înțeles că atunci când îmi fac rezoluțiile pentru noul an, ar ajuta să fac și un audit a ceea ce se întâmplă deja în viața mea. Doar pentru că aș vrea să fac încă un lucru nu înseamnă neapărat că am timpul necesar pentru acesta. Poate este nevoie să renunț la ceva pentru a elibera timp și energie.
Iar realitatea este că pe lista mea nu prea este loc pentru ceva nou, fără să fie necesare unele schimbări sau chiar compromisuri. Astfel, ajung la a vă comunica faptul că intenția mea pentru 2026 este de a posta pe YouTube o dată la 2 săptămâni, cu scopul de a face loc pentru odihnă și dorința de a posta și pe TikTok. Sper că materialul de azi a fost unul util pentru voi și că o să-mi fiți alături și în acest an. Poate chiar cu niște sugestii de subiecte pe care v-ar place să le ating. Vă aștept în comentarii. Atât pentru azi. Până data viitoare, zile însorite metaforic vorbind și nopți odihnitoare.